Salutare, salutare! Și bine ați venit la primul video de Minecraft de pe canal. Așa. Nemai văzută. Nu mai încape nici problemă. Advance vreau. Infinit, Sidu. Am pus și la nimere la 1. Ok. Da, Minecraft pe versiunea Minecraft Pocket Edition pe versiune 0.10.4. Atât scat un pic lumea. Wow! Dar ce am luat Minecraft-ul și am intrat în el. Bă, o să mă dau așa. Dați-mi voie să fac eu ceva. Ok. Perfect. E bine acum? Nu e bine. Trebuie mai mic, mult mai mic. Opa, așa. Op, op. What the fuck? Cât de mic e. Nu e... What the fuck s-a întâmplat? M-a scos din Minecraft, lol. Imediat intru în Minecraft. Așa. Sper să meargă acum. Stai numai un pic să închid eu. Așa. Scuzați pentru aia. Da, și mi-am făcut și am și un canal pentru PC, nu doar pentru Android, dar să mai fac unul pentru Android, când n-am ce face, să mai filmez și câte unul de aici. De când dați pe mie voie să... Așa. Deja am 2 canale pe cap, deci... Facem câteva bețe. Perfect. Stai că eu închid volumul de la Minecraft, mă enervează pur și simplu. Bun. Să luăm niște pietre să ne facem niște unelte. What? Am un pic de lag pe telefonul ăsta.
De ce zic pe telefonul ăsta? Pentru că eu mai am un telefon, un S2. Da, și nu știu de ce am așa lag. Stai să mă umblu eu pe la țătări. Oho. Așa. Stai că am activat ceva și... Asta. Facem unde asta. Și unde asta e și ăsta pe. Pac. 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 Ok, am destul de experiență în Minecraft, zic eu. Adică pe PC joc Minecraft, cam să zic de 2 ani. Da, să mai știu cât am filmat, 6 minute. Da. Deci am ceva experiență. Și am voce mai groasă, eu nu am voce așa acum. Adică, normal, nu am voce așa de groasă. Dar m-a luat un pic răceala. Da. Pe canalul de gaming mi se spune Breaker Gaming 2. Da, așa mi-a pus eu numele. Puteți să mă căutați, mă adăugați și acolo. Îmi dați un abon. Pentru că mă ajută. Da, și dacă vă place acest clip, nu uitați de like sau subscribe. Să vedem, puteți să le faci spam 2. Da. Da. De preferat ar fi să le faci spam 2 aici, un lemn. Nu. Mi s-a părut doar. Și păi cât lemn avem? 18 loguri. Eu aș zice, opa. Eu aș zice că ne ajunge pentru moment. Ok. Perfect. Și punem crafting table aici. Să luăm ceva piatră. 8 mai exact și ne facem un furnal. Eu. Pe care îl plasăm aici. Și ne-l plasăm câteva bucăți. Bun. Iar m-a scos. Nu știu de ce am problema asta. O lume n-ai mai văzut. Nu m-a lăsat furnalul. Să vă dăm furnal de fapt. Ok, hai să-l ducem până la 10 minute. Să zicem așa. Ok.
și noapte. Hai să acoperim aici imediat. Luăm chiar golul ăsta. Și aici putem să facem o torță pe care le punem, uite, aici și lăsăm o torsă, uite aici. Ok, păi nu știu, am filmat 10 minute. Păi haideți că o să mai joc eu off camera. Da, și o să mai ne extindem puțin. Pe aici poate să mă găsiți full iron, da? Bun, păi atunci, bye bye.